mele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii la mine. Apărătoare, Doamnă, pentru biruință, mulțumirii, zbăvindu-ne din nevoia aducem ție născătoare de Dumnezeu noi, robii tăi. Ci ca ceea ce ai stăpânire neburită, slobozește-ne din toate nevoile ca să strigăm ție. Bucură-te, mireasă, pururea fecioară. Îngerul cel mai întâi din cer a fost trimis să zică născătoare de Dumnezeu, Bucură-te și împreună cu glasul cel netrupesc, văzându-te pe tine, Doamne, întrupat, s-a înspăimântat și a stat strigând către sau unele ca acestea. Bucură-te cea prin care răsare bucuria, bucură-te cea prin care piere blestemul, bucură-te chemarea lui Adam celui văzut, bucură-te izbăvirea lacrimilor Evei, bucură-te înălțime într-un care cu a nevoie se suie gândurile omenești, bucură-te adâncime care nu se pot vedea, lezne nici cu ochii îngerești. Bucură-te că ești scaunul împăratului, bucură-te că porți pe cel ce poartă toate, bucură-te steaua care arăt soarele, bucură-te pântecele cele într-o păr, bucură-te cea prin care se înnoiește făptura, bucură-te cea prin care prunc se face făcătorul, bucură-te mireasă pururea fecioară. Văzându-se pe sine sfânta într-un curăție, a zis lui Gavril, cu, cu, îndrăznire. Glasul tău preamărit și arată a fi cu a nevoie primit sufletului meu. Cum vestești mie naștere cu zămislire fără sămânță, strigând Aleluia. Înțelesul cel greu de pătruns, căutând fecioara să-l înțeleagă, a strigat către cel ce slujea. Din pântece ce curat, cum este cu putință să se nască fiu, spunem. Iar el a zis că treia cu frică, strigând așa. Bucură-te, tăinuitoare sfatului celui ne-a spus. bucură încredințarea celor ce au trebuință de tăcere. Bucură-te, începătura minunilor lui Hristos. bucură capul poruncilor lui. Bucură-te, scara celui pe care s-a Dumnezeu, bucură-te pod care treci la cer pe cei de la pământ, bucură-te minune care de îngeri ești mult slăvită, bucură-te ceea ce ești rana de mult plânsa diavolilor, bucură-te ceea ce ai născut lumina cea neapusă, bucură-te ceea ce n-ai învățat pe niciunul în ce chip a fost, bucură-te ceea ce covârșești mintea celor înțelepți, bucură-te ceea ce luminezi gândurile celor credincioși, bucură-te mireasă pururea fecioară. Puterea celui de sus a umbrit atunci spre zămislire pe ceea ce nu știa de nuntă și pântecele ei, cel cu o bună roadă ca o țărână dulce, l-a arătat tuturor celor ce vor să se cere mintuire, când voi striga așa, Aleluia! Având feceara primit în pântece pe Dumnezeu, a alergat la Elizabeta, iar pruncul aceleia, îndată cunoscând închinarea ei, s-a bucurat și cu săltările în pântece, ca și prin niște cântări a striga către născătoare de Dumnezeu. Bucură-te viața mlădiției celei nevestejite, bucură-te câștigarea rodului celui fără de moarte, bucură-te ceea ce ai lucrat pe lucrătorul cel de oameni, bucură-te ceea ce ai născut pe săditorul vieții noastre, bucură-te brazdă care ai crescut în mulțirea mielilor, bucură-te masă care porți în destularea milostivilor, bucură-te ceea ce înflorești raiul desfătării, bucură-te ceea ce gătește adăpostirea sufletelor, Bucură-te tămâia rugăciunii celei primite, bucură-te curăția toată lumea, bucură-te voia cea bună a lui Dumnezeu către noi cei muritori. Bucură-te îndrăznirea celor muritori către Dumnezeu, bucură-te mirea pururea fecioară. Bifor de gânduri necuvincioase, având în sine înțeleptul lui Iosif, s-a tulburat uitându-se spre sine, spre tine cea neamestecată cu nunta, gândind că ești furată de nuntă ceea ce ești fără de prihană, iar dacă a cunoscut că zemislirea ta este de la Duhul Sfânt, a zis Aleluia. auzit păstorii pe îngeri lăudând venirea lui Hristos în trup și alergând ca la un păstor, l-au văzut pe acesta ca pe un miel fără prihană în brațele Mariei, pe care lăudându-o a zis, Bucură-te, Maica Mielului și a păstorului! Bucură-te, staulul oilor cuvântătoare! Bucură-te, ceea ce ești! Muncire pentru vrășmașii cei nevăzuți, bucură-te ceea ce deschizi ușile raiului, bucură-te cele cerești Că cele cerești se bucură cu cele pământești, bucură-te că cele pământești dăinuiesc împreună cu cele cerești. Bucură-te gura apostolilor cea fără de tăcere, bucură-te îndrăznirea cea nebiruită a purtătorilor de chinuri, bucură-te temeiul cel tare al credinței. Bucură-te cunoștința harului cea luminoasă, bucură-te cea prin care s-a golit iadul, bucură-te cea prin care noi ne-am îmbrăcat cu slavă, bucură-te mirea să pururea fecioară. Steaua cea cu dumnezească mergere. Văzând-o magie, au mers pe urma luminii ei și, ținând o ca pe o făclie cu dânsa, căutau pe împăratul cel tare. Și, ajungând pe cel neajuns, s-au bucurat strigându-l aleluia. Au văzut pruncii caldeilor în mâinile fecioare, pe cel ce a zidit pe oameni cu mâna și cunoscându-l a fi stăpân, măcar de a fi, fi luat trup de rob. S-au grăbit cu darurile al slujilui lui și a strigat cele binecuvântate. Bucură-te, Maica, stelei celei neapuse, bucură-te, raza zilei celei de taină, bucură-te, ceea ce ai stins cuptorul înșelăciunii, bucură-te, ceea ce luminezi pe tăinuitorii lui trăimii, bucură-te, ceea ce ai lepădat dintr-un dregătorie pe tiranul cel fără de omenire, bucură-te, ceea ce ai rătat pe Domnul Hristos, iubitorul de oameni, bucură-te, ceea ce ne-ai izbăvit din slujirea cea idolească, bucură-te, ceea ce ne curățești de lucrurile cele întinate, bucură-te, ceea ce ai stins în focului. Bucură-te ceea ce ne-ai izbăvit de văpaia patimilor, bucură-te îndreptătoarea înțelepciunii celor credincioși, bucură-te veselia tuturor neamurilor, bucură-te mireasă pururea fecioară, vestitor purtător de Dumnezeu, făcându-se magii, s-au întors în Babilon, săvârșind prorocia ta și mărturisindu-te pe tine, Hristoase, tuturor au lăsat pe Irod ca pe un mincinos, că nu știa să cânte aleluia. Strălucind tu în Egipt, lumina adevărului a izgonit, Întunericul minciunii că idolii lui, mântuitorului, ne nemai răbdând tăria ta, au căzut, iar cei ce s-au izbăvit de dâns și strigau către născătoare de Dumnezeu. Bucurete îndreptarea oamenilor, bucurete căderea diavolilor, bucurete ceea ce ai călcat rătăcirea în leciunii. bucurete ceea ce ai vădit în șelăciunea idolească, bucurete mare care ai necat pe faraonul cel nepturpesc -ne bucurete piatră care ai adăpat pe cei însetați de viață. Bucură-te stâlp de foc care povățuiești pe cei ce sunt într-un întuneric. Bucură-te acoperământul lumii cel mai lat decât norul. Bucură-te hrana cea în loc de mamă. Bucură-te slujitoare, slujitoarea desfătării celei sfinte. Bucură-te pământul făgăduinței. Bucură-te cea dintr-un care curge miere și lapte. Bucură-te mireasă purârea fecioară. Vrând semeon să se mute dintr-un dintr un acest veac înșelător de acum, te-ai dat lui ca un prunc dar te-ai făcut cunoscut lui și Dumnezeu de săvârșit. Pentru aceea s-a mirat de înțelepciunea ta ce a nespus strigând aleluia. Arătată făptură nouă, arătându-se făcătorul nou, celor ce suntem făcuți de dânsul, răsărind din pânte cele cel fără de prihană și păzându-l întreg, precum a fost, și ca văzând minunea, o să lăudăm pe dânsa strigând. Bucură-te, floarea stricăciunii, bucură-te, cununa înfrângerii, bucură-te, ceea ce ai strălucit cu chipul în bucură-te ceea ce ai arătat viața îngerească, bucură-te pomul cel cu luminoasă roadă, bucură-te din care se hrănesc credincioșii, bucură-te copacul cel înfrunzit cu bună umbră, sub care se acoperă mulți, bucură-te ceea ce ai purtat în pântece pe povățuitorul celor rătăciți, bucură-te ceea ce ai născut izbovitorul celor robiți, bucură-te îmblânzirea judecătorului celui drept, bucură-te iertarea multor greșiți, bucură-te haina celor goi de îndrăzneală, Bucură-te, dragostea care biruiește toată dorirea, bucură-te, mireasă pururea fecioară. Văzând naștere străină, să ne înstrăinăm din lume, mutându-ne mintea la cer, ca pentru aceasta Dumnezeu cel prea înalt pe pământ s-a arătat om plecat, vrând să tragă la înălțime pe cei ce strigă lui Aleluia. Cu totul a fost între cei de jos și cei de sus, nici cum nu s-a depărtat cuvântul cel necuprins, că Dumnezească pogorârea a fost iar nu mutare din loc, ci naștere din fecioară, primirea de Dumnezeu care aude acestea. Bucură-te încăperea lui Dumnezeu celui neîncăput, bucură-te ușa tainei celei de cinste, bucură-te auzirea cea cu nepriceperea celor necredincioși, bucură lauda cea fără de înnoire a celor credincioși, bucură-te căruța cea preasfântă a celui ce este pe heruvim, bucură-te sălașul cel slăvit celui ce este pe Serafim, bucură cea care a adunat cele potrivnice într-una, bucură-te ceea ce ai împreunat Ficioria cu nașterea, bucură-te cea prin care s-a dezlegat călcarea pruncilor, bucură cea prin care s-a deschis raiul, bucură-te cheia împărăției lui Hristos, bucură-te nădejdea bunătăților celor veșnice, bucură-te mirea să pururea fecioară. Toată firea îngerească s-a minunat de lucrul cel mare al întrupării tale, că pe cel neapropiat ca Dumnezeu l-a văzut om apropiat tuturor, petrecând împreună cu noi și auzind de la toți aleluia. Peritorii cei mulți vorbitori îl vedem tăcând ca niște pești fără de glas despre tine născătoare de Dumnezeu, că nu se pricep să spună în ce chip și fecioară ai rămas și ai putut naște, iar noi minunându-ne de o taină ca acesta cu credință strigăm. Bucură-te, sărașul încelepciunii lui Dumnezeu, bucură-te, comoară rânduielii lui Bucură-te ceea ce arăți pe filozofi neînțelepți! bucură ceea ce ai vădit pe cei meșteri la cuvânt a fi necuvintători! Bucură-te că au, au nebunit întrebătorii cei cumpliți! Bucură-te că s-au vestejit făcătorii de basme! Bucură-te ceea ce ai rupt vorbele cele încurcate ale atenienilor! Bucură-te ceea ce ai umplut mrejele pescătorilor! Bucură-te ceea ce ne-ai tras din, gând, din adâncul necunoștinței! Bucură-te ceea ce pe mulți ai luminat la minte! Bucură-te corabia celor ce vor să se mântuiască, bucură-te limanul celor ce umblă cu corăbile acestei vieți, bucură-te mireasă pururea fecioară. Vrând să mântuiască lumea în podobitul tuturor a venit la ea, așa cum însuși făgăduise și păstor fiind ca Dumnezeu pentru noi s-a arătat om ca noi, căci cu asemenea chemând pe el, asemenea ca un Dumnezeu se aude aleluia. Zi deși fecioarelor născătoare de Dumnezeu fecioară și tuturor celor ce alergă la tine, că făcătorul cerului și al pământului te-a găsit pe tine, curată, să să se în pântecele tău și învățind pe toți să strige. Bucură-te turnul fecioriei, bucură-te ușa mântuirii, bucură-te începătoarea prefacerii celei înțelegătoare, bucură-te dătătoarea bunătății celei dumnezeiești. Bucură-te că ai înnoit pe cei zămisliți cu rușinea, bucură-te că tu ai învățat pe cei furați de minte, bucură-te ceea ce ai strigat pe strigătorul gândurilor, bucură-te ceea ce ai născut pe semănătorul curăției, bucură-te că, că mara anunții celei fără de sămânță, bucură-te ceea ce ai împreunat cu Domnul pe cei credincioși, bucură-te ceea ce între fecioare singure ai fost bună hrănitoare de prunc, bucură-te că marea cea împodobită a sufletelor sfinților. Bucură-te, mireasă, purărea fecioară, împărate sfinte, de ți-am aduce cântări și psalm la număr în tocmai ca nisipil, nimic nu plinim cum se cuvine că -ți se buriește toată cântarea care se îndreaptă către mulțimea milelor tale, celor multe pe care le-ai dat, celor ce-ți strigă ție, aleluia. Făclie primitoare de lumină, arătată celor ce sunt într-un întuneric, vedem pe preasfânta fecioară, ca prinzând în sine focul cel ne îndreptează spre conștiința cea dumnezească pe toți și luminează mintea cu raza și cu chemarea și se cinstește cu acestea. Bucură-te raza soarelui celui înțelegător, bucură-te raza luminii celei neapuse, bucură-te fulgerul care luminează sufletele, bucură-te ceea ce îngrozești pe și ca un tunet, bucură că dintr-un tine a răsărit strălucirea cea cu multă lumină, bucură-te că ai izvorât râul care curge cu multe ape, bucură-te ceea ce ai zugrăvit chipul colimbitrei. Colim Bucură-te ceea ce în întinăciunea păcatului. Bucură-te baie care speli conștiința. Bucură-te paharul care dregi bucuria. Bucură-te mireasma mirosului celui bun al lui Hristos. Bucură-te viața veseliei celei de taină. Bucură-te mireasa purure fecioară. Vrând să dea har, har datoriilor celor de demult deslegătorul tuturor datoriilor omenești a venit singur la ce ce se depărtaseră de harul lui și spărgând zapisul aude de la toți Aleluia! Cântând în nașterea ta lăudăm toți ca pe o biserică însuflețită, născătoare de Dumnezeu, că locuind în pântecele tău, Domnul, care ține toată cu mână, a sfințit, a slăvit și a învățat pe toți să strige către tine. Bucură-te, locașului Dumnezeu, cuvântul! Bucură-te, sfântă, ceea ce ești mai mare decât sfinții! Bucură-te, chivot poleit cu Duhul! Bucură-te, comoara vieții cea neîmpuținată! Bucură-te coroana cea scumpă a împăraților celor credincioși, bucură-te lauda cea de cinste a preoților celor cu bucură-te stâlpul bisericii cel neclintit, bucură-te zidul împărăției cel nebiruit, bucură-te cea prin care se înalță biruințele, bucură-te cea prin care cad vrășmașii, bucură-te tămăduirea trupului meu, bucură-te izbăvirea sufletului meu, bucură-te mireasă pururea fecioară. O Maică prea lăudată, care ai născut pe cuvântul, cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum, izbăvește de toată ispita și scoate din munca ceva să vie pe toți cei ce cântă Aleluia. O Maică prea lăudată care ai născut pe cuvântul, cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum, izbăvește de toată ispita și scoate din munca ceva să vie pe toți cei ce cântă Aleluia. O Maică prea lăudată care e născut pe cuvântul, cel ce este mai sfânt decât toți sfinții. Primind acest dar de acum, izbăvește de toată ispita și scoate din munca ceva să vie pe toți cei ce cântă Aleluia. Apărătoare, Doamnă, pentru biruință, mulțumiri, izbăvindu-ne din nevoie, aducem ție înscătoare de Dumnezeu noi robitei ci ca ceea ce ai stăpânire nebiruită, slobozește-ne din toate nevoile, ca să strigăm ție, bucură-te mireasă pururea fecioară. Îngerul cel mai întâi din cer a fost trimis să zică născătoare de Dumnezeu, Bucură-te! Și împreună cu glasul cel netrupesc, văzându-te pe tine, Doamne, întrupat s-a spemântat și a stat strigând către dânsa unele ca acestea. Bucură-te cea prin care răsare bucuria, bucură-te cea prin care cad, care piere blestemul, bucură-te chemarea lui Adam celui căzut, bucură-te izbăvirea lacrimilor evei, bucură-te înălțime într-un care au cu a nevoie se suie gândurile omenești. Bucură-te adâncime care nu te poți vedea lesne le nici cu ochii îngerești. Bucură-te că ești scaun împăratului. Bucură-te că porți pe cel ce poartă toate. Bucură-te steaua care râd soarele. Bucură-te pântecele cele dumnezești într-o Bucură-te cea prin care se înnoiește făptura. Bucură-te cea prin care prunc se face făcătorul. Bucură-te mireasă pururea fecioară. Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.